plac liderului meu. A fost ca și când mi s-ar fi întâmplat mie. Eu, ca să-i atrag atenția, cum aveam borcanele alea de, nu, borcane, alea de supă, bolurile de supă, am spus, dați voie să vă servesc eu cu supă. Atunci m-a descoperit, atunci nu mă băgat în seamă. Aveam un păr așa mai lung și m-am înmuriat pe păr și a zis, ia uite la ea ce dulce e, adică de unde a apărut și asta acum? Zice, da, mănânc foarte puțin în ultimul timp, dar pune. Îi pun acolo supa, nu știu ce, se termină masa și iarăși vreau să vă spun cum, ce înseamnă un geniu. Vreau să vă spun că din ochii lui Nikita curgea o vrajă. Mie nu mi s-a mai întâmplat niciodată. Deci, practic, era ceea ce se numește cu adevărat vraja. Nu prin maestozitate, că era așa maestos, nu știu, era o aură magnetică specială, emana ceva special. Și atunci, după masă, televiziunea voia să-l filmeze, normal, nu? Și sub niște vițe de vie l-au chemat. Imaginați-vă pe Nikita Stănescu, o mare valoare, care era dirijat de băieții ăia de la cablu, care îi spuneau, Nikita, nu, nu, nu-i bine acolo, nu-i lumină, du-te mai încolo. Așa, e bine? Nu, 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 mai, doi pași mai încolo. Hai, acum, nu, nu-i bine, Nikita, ți-am spus că tot ce-i spuneau ăia, Nikita executa. Putea să zică, domnule, dar lăsați-mă în pace, totuși mă mutați ca pe o păpușă de aici colo. Pentru mine a fost o lecție. N-a făcut nicio grimasă. A acceptat, au zis, oi, aș fac meseria, mă rog, își fac așa. Și acum trebuia să mergem, și acum urmează clou și închei imediat, la sediul modern al unui strand termal din localitate, unde Nikita urma să citească, nu-i așa, să fie o adevărată întâlnire literară. Și Nikita a spus, eu tot stăteam lângă, așteptând și eu momentul să fac interviu. Ce rău mă dor picioarele. Știți cum mergea, când mergea, parcă pământul îl atrăgea și el trebuia să tragă cu forță talpa de pe pământ. Mergea greu. Și atunci am spus, știți, eu sunt cu mașina, cu Dacia, vă pot duce eu. Și mi-a zis da. Și a urcat la mine în mașină, cineva a venit să-i aducă niște flori, el mi le-a oferit mie, a emoționată cum eram eu, cum să, unde totuși fac interviu, că duc cu mașina, dar unde fac interviu? În loc să ajung la